Odată cu venirea lui Mircea Reni, pentru că știe să mobilizeze, știe să vorbească cu echipa, eu zic că valoarea jucătorilor va crește cu 30% și Dinamo va câștiga cu Tarad. Va fi și o emulație, vor fi și sper cât mai mult suporte, dar Mircea Rednic știe, păi dacă i-a luat pe jucători, Niculescu, Dănciulescu și Ganea, nu? Da. Păi pe Niculescu îl îmbârliga, băi, nu poți vezi cum bagă ăsta în lecări, pe Dănciulescu, băi, tu vezi că trebuie să-l bag pe ăsta, că e finul lui Borcea, ce vrei să fac? Lui Ganea îi spunea, băi, băga ăla în lecări, bă, când i-am văzut, păi îmbârliga. I-a potențat pe toți trei. Da, și imobiliza. Bă, trebuie să tragi de tine, că n-am cum să te bag. Tu îți dai seama, trebuie să fii mult mai bun ca Niculescu să te bag. Lui Niculescu, bă, fii atent, tu ești finul lui Borcea, trebuie să dai din tine tot, că altfel îți dai seama, în sară ăștia în cap, zice, domnule, îl bagi pe finul lui Borcea. Stai, bă, Ganea îi spunea, băi, Ganea, bă, n-am ce să fac, trebuie să tragi de tine. Și uite așa, imobiliza, de mureau pe teren. Deci credeți că asta se va întâmpla? Chiar discutam cu un coleg și spuneam că, indiferent, comisioane, transferuri... Nu există, indiferent. Eu am lucrat cu Mircea Rednic. Așa? Nu există de comisioane și de... Mircea Rednic tot timpul venea, hai domn președinte, oprimă. El avea o discuție de a motiva anumite meciuri și jucători. Nu există. Eu am lucrat cu Mircea Rednic și n-a fost vorba niciodată de vreun comision să ia... Și am avut discuții cu el, divergențe. Dar fica lui e impresar acum... Domnul Borcea, era mică Luana când era... Da, era mică și eu n-am lucrat cu ea și nu știu și... Dar vă întreb altfel, nu vă întreb altfel, că normal nu face ceva ilegal. Dacă nu am lucrat și nu știu. Nu face ceva ilegal. Da. Dar vă întreb altfel, dumneavoastră ați fi de acord, domnule, uite, vreau să lucrez cu fica mea care este impresar, să fie impresarul agreat al clubului. Da. Eu fac transferurile prin ea, ați fi de acord? Păi, domne, eu am spus-o... Și el spune mereu, răspund pentru rezultate, răspund pentru jucătorii pe care i-a mâine aș semna.